Bună dimineața, oameni frumoși și dragi! Să știți că sunt astăzi un pic emoționată, chiar dacă nu tot timpul se vede că am și eu emoții, pentru că am o invitată mai specială astăzi la mine aici pe pagină și mi-aș dori foarte, foarte mult să cunoașteți și povestea ei. Pentru că, da, noi ne-am cunoscut cu Maria aici, în această comunitate, în această echipă și când ne-am văzut pentru prima oară nici nu știam că ne leagă mult mai multe lucruri decât de fapt erau aparente. Nu întâmplător am ales și culoarea roz aici astăzi pentru acest live, pentru că aceasta este culoarea care ne leagă și aceasta este culoarea care ne va duce spre succes și ne va duce mai departe. Dar haideți să vedem cine este Maria și care este povestea ei. Lucia, bine te-am găsit și eu sunt emoționată. Îți mulțumesc că m-ai invitat aici alături de tine. Îmi face mare plăcere să mă simt onorată să facem acest live care cu siguranță va ajunge acolo la persoanele care trebuie. Eu sunt Maria, locuiesc în Italia. După terminarea liceului am luat și eu drumul străinătății ca multe persoane de altfel. Aici am întemeiat o familie, am o fetiță de 7 anișori, am un job clasic, lucrez în fabrică, pe lângă mai am și activitatea de creații handmade și această activitate frumoasă prin care am cunoscut-o pe Lucia, prin care te-am cunoscut și iubesc animalele, am 4 pisici și în curând și cățeluși și cam atât, nu mai știu ce să... Întreabă-mă tu, cam ce ai vrea să... Știți că emoțiile sunt mari pentru că uneori în spatele unui zâmbet se află o istorie mult mai profundă decât ceea ce vedem noi. Și atât, de exemplu, primul lucru care ne leagă este că ambele suntem în Italia și suntem fericite să spunem că suntem în Italia pentru că viața ne-a adus exact acolo unde de fapt a fost și salvarea noastră. Pentru că dacă nu am fi fost în această țară, nu se știe cum astăzi și dacă astăzi am fi fost aici în fața voastră. Și Maria are o familie și eu am 2 copii de aproape 20 de ani, băiatul și fata de 18 ani. Și suntem aici pentru a vă transmite istoriile noastre. De multe ori m-ați auzit că eu vorbesc despre lucruri un pic mai profunde, care de fapt, dacă m-aș mai fi întrebat 5 ani în urmă, nu aș fi vorbit despre așa teme. Însă, uite că 4 ani în urmă am trecut și eu printr-o provocare de sănătate destul de profundă, care cumva trebuia să iau decizia să fiu astăzi aici cu voi sau să nu fiu astăzi aici cu voi. Și atunci când am întâlnit-o pe Maria la una din prezentări, am fost cumva invitate ambele să ne povestim istoria și niciuna dintre noi nu știa care este istoria celelalte, însă atunci când am povestit-o ne-am dat seama că ne leagă foarte mult. Ne spui, te rog frumos, Maria, când ai venit tu în Italia, cum ai venit tu în Italia? De ce ai ales această cale? Eu am ales din nevoie, să zic mai mult, pentru că terminasem liceul, noi suntem 6 surori. Bineînțeles, părinții nu aveau posibilitatea de a mă putea ajuta, mă putea susține cheltuielile pentru a continua studiile. Așa că, având deja 2 surori aici, am spus vin și eu în Italia, îmi fac ceva bănuți pe timpul, o perioadă și mă întorc în România. Însă m-am întors în România după 5 ani de zile, pentru că am găsit o viață mai bună. Pentru că în România munceam întotdeauna, de la 16 ani începusem să muncesc pe litoral, pentru că am o soră acolo în Constanța și în fiecare vară mă duceam să lucrez, însă nu reușeam să ajung la sfârșitul lunii, dar apoi să mai pun ceva deoparte pentru a continua studiile. Așa că așa a fost să fie, am început și eu de jos cu ore la curățenie, ajutat bătrânii și cum începem toți, de la munca de jos, și nu mi-este rușine să spun că am început de jos, am făcut tot ce a fost posibil pentru a nu mă întoarce înapoi. Pentru că știam că oricum ce găsesc, dacă mă întorc înapoi, nu o să fie
Așa aveam eu mentalitatea atunci, viziunea că nu vreau să mă întorc, pentru că știam de unde am venit și vedeam aici un viitor mai bun. Și asta m-a împins, nevoia de a încerca ceva mai bun pentru mine. Și Câți ani ai astăzi, Maria? de câți ani sunt aici, în Italia? Nu astăzi. 36 și jumate. Eu am 40 de ani. Spune-mi, te rog, Maria, când a venit în viața ta o provocare de sănătate? Când am descoperit această oportunitate. De fapt, avea fetița, eu când am născut, am avut probleme de sănătate după naștere, în sensul că nu mă simțeam bine. Însă doctorii spuneau că unde m-am întors la spitalul unde am născut, am fost internată iarăși, mi-au făcut diferite controle și au spus că nu am nimic, doar ei credeau că am eu o depresie după naștere. Și am fost internată, mi-au făcut multe controle, au zis că nu am nimic, mi-au dat drumul acasă, am continuat luni de zile, o dată pe lună să mă duc la control și tot spuneau că nu au nimic. Eu nu aveam, acum am mai crescut, să zic așa, am mai evoluat, însă pe atunci nici nu aveam un model, o persoană care să mă ajute, nu eram în mediul acesta cum suntem acum și simțeam că nu sunt bine. Și însă am ascultat doar acei medici. Greșeala mea a fost că nu m-am dus să mai ascult altă părere și chiar recomand celor care ne urmăresc acum, chiar dacă medicul vă spune că nu este nimic, dacă voi înăuntru vostru aveți instinctul acela că tot este ceva ce nu este ok, să mai ascultați și alte păreri. Eu nu am făcut-o și am continuat așa un an de zile. Până când, după un an, avea fetița 1 an și o lună, am început să mă simt foarte rău, am început să am diferite simptome, m-am dus la medic, după care am aflat că am o tumoare, și era cu metastază la plămâni, de asta am aflat, să zic, pare o nenorocire, dar din fericire că s-a dus la plămâni, că de acolo au venit simptomele cele mai puternice, să zic așa, și am descoperit, că altfel nu știu cum aș fi descoperit și așa a început călătoria mea. În această perioadă am cunoscut produsele, le cunoșteam de la doamna unde făceam curățenie, însă nu cunoșteam toate beneficiile lor, foloseam 2-3 creme, deodorantul și atât, nu știam mai mult. Să fac o mică paranteză, Maria, să fac o mică paranteză, nu uita firul. Uitați-vă cât de frumos viața ne arată că trebuie să schimbăm traseul. Cât de frumos viața ne arată că trebuie să fim deschiși spre o altă oportunitate. Pentru că dacă nu ar fi fost această provocare în viața Mariei, ea nu ar fi fost astăzi în această activitate, în această comunitate grozavă, aici unde să se dezvolte și să cunoască mult mai multe lucruri. Îndemnul pe care v-a făcut Maria să ascultați mai multe opinii este exact ceea ce învățăm de fapt noi aici. Este o dezvoltare personală continuă. Este să ne ascultăm pe noi, să ne auzim pe noi, pentru că unul este să ascultați și altul este să-ți auzi propriul corp. Da? Pentru că atunci când corpul Mariei, după nașterea fetiței, a început să strige, de fapt era un semnal, doar că ea nu știa să-l interpreteze. Și atunci, iată, aceasta este fetița de 7 ani de zile, care este extraordinară, eu am cunoscut-o și este o fată minunată. Și, de fapt, venirea în viața Mariei acestei fetițe a fost un semnal de schimbare. Și este ceva, este o minune care cumva te-a dus la realitate. Să faci ceva pentru tine. Și tot ce facem noi în această comunitate este o dezvoltare continuă de conștientizare de ceea ce avem și de ceea ce am putea avea mai departe. Dincolo de produse care ne ajută foarte, foarte mult la menținerea imunității și a sănătății, care acum noi o să vă povestim experiențele noastre. Și asta nu este exact pentru tine sau pentru altcineva. Fiecare decide, pentru că să știți că în interior fiecare decide dacă vrea să fie sănătos sau nu. În acel moment și Maria și eu la un moment dat am decis, să știți că asta este cumva așa puternic spus, noi am decis să fim bolnave, dar în același timp noi am decis să fim sănătoase și am făcut alegerea potrivită. Atunci când Maria a mers la medic și a mai cerut
adică nu se simțea bine, corpul îi dădea din nou semnale. Stop, oprește-te din ceea ce faci. Trebuie să schimbi ceva. Și iată, exact atunci, Maria, cum ne povestești, cum a apărut această oportunitate în viața ta, când se pare că într-un moment, de multe ori, voi veți primi mesaje de la noi și poate sunteți într-un moment al vieții urât tare, care nu vă simțiți bine, care cumva zici, păi ce mai scrie și asta un mesaj? Dar să știți că în viața Mariei a apărut acest mesaj când părea cel mai nepotrivit moment, că am zis, eu sunt în spital, am o fetiță de un anișor acasă care stă când cu o soră, când cu alta, când cu maică mea, era mutată dintr-o casă în alta. Ce vii tu și îmi spui de oportunitate, de activitate, lasă-mă în pace că eu sunt deja cu ale mele, nu am nevoie. Mentalitatea de atunci, gândirea de atunci, nu? Însă mi-au fost recomandate produsele. Am vorbit cu doamna doctor oncolog, bineînțeles, înainte de a lua produsele, mi-a spus care le pot lua și am început să mă ajut cu produsele. Și în această perioadă, că eu stăteam foarte mult în spital, pentru că în afara faptului că descoperisem târziu, era și un tip de boală foarte rar, care făceau teste, să zic așa. Chemioterapia pe care o făceam era mai mult un test ca să vadă dacă corpul meu răspunde. Așa că eram mai mult în spital decât acasă. Dacă era totul ok, ieșeam vinerea. Dacă nu erau analizele ok, nu ieșeam nici atunci. Și m-am gândit că nu este momentul potrivit, însă mi-am luat, nu vreau să aud de afacere, de business, lăsați-mă în pace, în durerea mea, că așa eram gândirea de atunci, însă am făcut comandă să-mi iau produsele. Mi-aduc aminte că soțul meu le-a adus chiar când eram în spital, pe patul din spital, mi-a adus produsele, mapa, totul de la Forever. Am început să simt beneficiile lor. Îmi plăcea foarte mult și totodată am avut acces în comunitatea noastră, asta frumoasă, unde cunoaștem oamenii frumoși, legăm prietenii. Și când eram acolo eu pe patul de spital, am primit un video de la sponsora mea, de la Celina, cu multe fete din comunitate. Eu nu cunoșteam pe nimeni, dar însă ele mi-au aflat povestea și mi-au trimis un video de încurajare. Așa cum mi se face pielea găină, pentru că am zis, Doamne, oamenii ăștia nu mă cunosc, eu nu-i cunosc, sunt doar un simplu consumator, însă mi-au aflat povestea și mi-au fost alături în acele momente în care chiar aveam nevoie. Chiar aveam nevoie, Lucia, uite și acum vine să plâng, pentru că erau persoane cunoscute care nu mi-au trimis poate nici măcar un mesaj să vadă cum sunt. Și acești oameni care abia îi cunoscusem mi-au trimis video, mi-au trimis mesaje de încurajare, mă întrebau cum mă simt, vai, am zis că nu plâng. Și am rămas așa uimită de unitatea femeilor din această comunitate. Pentru că eu vin dintr-un mediu mai diferit, într-un mediu în care lucrez în fabrică și majoritatea, că sunt femei, că sunt bărbați, dar majoritatea femeilor sunt mai mult să spună bețe roate decât să te ajute. Și aici descoperisem o lume nouă, să zic așa. Am zis, Doamne, nu credeam că mai există așa ceva. Îmi plăcea ce așa ușor am început să leg prieteniei cu sponsora mea, cu 2-3 fete și ușor am început să cunosc și celelalte. Le urmăream așa de umbră, ziceam, Doamne, ce faine sunt femeile astea, uite cum vorbesc ele, cum reușesc să facă aceste lucruri. Eu nu aș putea, eu nu cred că o să fac așa ceva în viața mea. Spune, iubirea mea, scuze. De atunci au trecut 6 ani de zile, pentru că fetița Marie are 7 ani și pe atunci avea 1 an de zile. Dar să vedeți cât de frumos, de fapt, destinul, universul, tot în ceea ce credeți voi, pentru că este indiferent în ceea ce credeți, important să credeți, i-a adus în cale această oportunitate și această comunitate și aceste fete grozave care, chiar dacă nu o știau, chiar dacă, să știți că network-ul este despre oameni, este despre iubirea către oameni și este pur și simplu, dacă acest mesaj a venit către Maria, înseamnă că ea avea nevoie.
Și sponsora Mariei, când a mers către ea cu acest video, l-a făcut din tot sufletul. Și asta cred că este măreția pe care o avem noi aici și avem această familie pe care eu iubesc să o numesc familie, pentru că și eu prima dată când am intrat la primele sesiuni am zis, Doamne, câtă informație este aici. Eu, că cea care am plătit pentru toate cursurile și am făcut dezvoltare personală, pentru că și eu, că exact ca și Maria, am fost un pacient oncologic și îmi place să spun am fost și lăsăm tot ceea ce a fost în urmă, ambele, pentru că noi știm ce înseamnă asta și nu vrem să ne mai întoarcem acolo și vrem să vă transmitem multă valoare și să vă transmitem să faceți ceva astăzi pentru a nu ajunge acolo, dar dacă veți ajunge, să știți că este posibilitatea de a ieși. Adică oamenii sunt diferiți și oamenii trebuie să încerce pe propria piele pentru a înțelege anumite lucruri. Exact așa am făcut și eu și Maria, pentru că suntem două femei puternice și avem nevoie cumva ca destinul să ne pună în față un perete, să dăm cu capul în el, ca după aceea să înțelegem că strada de fapt era greșită și trebuie să o luăm în altă stradă. Și ceea ce spunea Maria este foarte important, pentru că noi ambele suntem în Italia și ne-am mai întâlnit și la alte întâlniri unde avem un medic oncolog radiolog care este încă în funcție și asta este foarte important. El este nu departe de mine și de Maria, pentru că suntem la vreo câte 200 de kilometri una de alta, dar și medicul este cam în mijloc de noi două și el tot timpul ne povestește despre proprietatea acestei plante din punct de vedere științific. Să știți că și eu și Maria, atunci când ești într-o provocare, nu ai nevoie de informații așa vorbite pur și simplu. Ai nevoie de informații care să te ajute. Dacă te ajută bine, dar dacă nu te ajută, mai bine nici nu vorbi despre aceste informații. Și această activitate împreună cu acest produs extraordinar au venit exact acolo când trebuia și unde trebuia. Pentru că asta nu înseamnă că vindecă. Asta înseamnă că tu, în primul rând, focusezi creierul pe altceva, pe comunitate, pe dezvoltare, pe creștere, pe viitor. Și atunci când tu corpul tău îl duci în viitor, în ceva mai bun, și de fapt este Maria ceea ce facem noi, recunoștința în comunitate dimineața, da? Sunt recunoscătoare pentru ceea ce va fi. Duc corpul în viitor. Exact asta s-a întâmplat și la noi. Noi practic am dus corpul în viitor cu ajutorul acestei echipe grozave care ne susțin în fiecare zi și sunt alături de noi, alături de dezvoltarea noastră în fiecare zi. Și da, noi în Italia avem această persoană care este foarte competentă și care niciodată nu să-ți spune că te vindeci, dar tot timpul o să-ți arate beneficiile și tot timpul îmi place cum medicul vorbește că haideți să prevenim. Iată, anume despre asta noi suntem astăzi de aici cu voi. Haideți să prevenim, să nu ajungeți unde am ajuns noi, să nu trebuiască să creșteți părul de la zero, cum am făcut-o noi, și să nu trebuiască la nivel celular să vă restabiliți corpul de la zero, cum am făcut-o noi. Chiar dacă asta este posibil și dacă și tu ești în această provocare, să știi că deja suntem în doi. Nu suntem una, suntem în două care am trecut și mai avem în comunitate femei puternice de acest gen care au trecut prin astfel de provocări și mi-ar plăcea foarte, foarte mult dacă pentru tine această informație nu este importantă, să o transmiți oamenilor pentru care este importantă. Și acest video să-l transmiți oamenilor care au nevoie de o energie diferită. Și energia în comunitatea noastră care se formează este una extraordinară. Maria, știu că tot povestești că atunci când erai la spital urmăreai toate sesiunile. Cât de frumos este să te detașezi de momentul acum, da? Ceea ce se întâmplă cu corpul tău acum și să te duci cumva în energia oamenilor care vor să crească, care vor să producă, care vor să dezvolte ceva, care vor să transmită. Da, eu, cum spuneam înainte, nu aveam ocupație înainte să cunosc această oportunitate și fiind în spital singură, rămâneam așa deprimată, tristă în durerea mea. Însă când am cunoscut oportunitatea a fost salvarea mea, colacul de salvare, nu știu, dar chiar pot să spun, nu, cum ai zis tu, nu e că îți tratează, dar te ajută să depășești mai ușor acele momente. Păi nebuneam, eu am stat 6 luni de zile în spital. Deci am odată așa, dacă era ok la săptămână. Îți dai seama că eu dacă rămâneam în acea energie, chiar și medicul oncolog spuneam că eu am făcut, pe mine m-a urmărit chiar primarul, directorul
de la oncologie, pentru că fiind un caz mai special, a vrut el să fie acolo pentru mine și spunea, eu când văd pacientele, dacă sunt deja cu moralul la pământ, greu se mai tratează și partea de terapii care le dăm. Așa că el admira foarte mult faptul că eu eram așa, cum sunt și acum, optimistă, credeam, și asta și datorită comunității, pentru că fiind într-un mediu pozitiv, într-un mediu în care crești, înveți lucruri noi și ești încurajată, ești într-o altă energie, ajută foarte mult, ajută enorm de mult. Eu în acea perioadă nu credeam că o să fac activitatea, însă trimiteam poze mereu sponsorii mele cu produsele. Uite, am gele aici pe dulapior, pentru că eu făceam la început terapiile în vene și am și poze care i-am trimis, toate mâinile erau mov de la vasele de sânge distruse, nu? Și m-a ajutat foarte mult produsele pe partea asta și trimiteam poze. Uite, că acum am dovezi că eu foloseam produsele. Dacă eu nu trimiteam poze ei, chiar și când eram în spital înainte de operație, cu o oră înainte să intru la operație, i-am trimis poza că eu folosesc crema cu propolis, pentru că noi, fiind cu imunitatea foarte scăzută, știi și tu, spăli foarte des pe mâini, îmi punea mereu fiziologica și mă duceam la baie la 5 minute și mereu trebuia să mă spăl. Aveam mâinile distruse. Însă, uite așa, m-am ajutat cu produsele și cu această comunitate. Când am terminat cu toate terapiile și asta, am fost întrebată iarăși dacă vreau să fac activitatea și am zis că mi place tare mult ceea ce faceți voi aici, eu vă admir, dar nu cred că o să pot face așa ceva. Și în acel moment a fost întrebată, pe tine te-a ajutat produsele, te-a ajutat comunitatea? Și am zis că da, foarte mult, dacă nu erați voi, eu nu știu ce făceam. Și atunci, de ce ești egoistă? Mi-a spus Alexandra, eu mi-aduc aminte și cred că o să mi-aduc aminte toată viața, că era o sesiune cu Alexandra și Celina, liderii noștri minunați, și mi-a zis, dacă pe tine te-a ajutat, de ce ești egoistă și să nu dai mai departe? Pentru că nu se știe la cine ajunge mesajul tău, povestea ta și ajuți și tu așa cum ai fost ajutat. Și atunci mi s-a prins mie beculețul și am zis, omul ăsta are mare dreptate. De ce să țin pentru mine când pot să dau mai departe, nu? Așa că am așteptat puțin să-mi crească părul și am început eu să postez stângaci, așa cum puteam, nu știam, nu eram tehnologică absolut deloc, făceam și o postare odată la câteva luni pe Facebook, însă aici asta este frumos, pentru că ești ținută de mână, cum eu deseori spun în postări în story, ești ținută de mână, ghidată pas cu pas de către persoana care te aduce aici și nu numai, de către toată echipa. Eu când văd că sponsora nu este și am nevoie de ajutor, mă duc la fetele din echipă, mă ajutați să nu știu aici și asta, că mereu avem de învățat. Toată viața sunt aici de 5 ani și tot învăț lucruri noi și mereu descoper lucruri noi. Acum 2 serii am fost la Vicența, tot așa un medic chirurg și nutriționist, vorbea despre cât de important este să prevenim, cum ai spus și tu, pentru că a folosi suplimente alimentare nu este un moft, este o necesitate a organismului nostru și de acolo am cunoscut o doamnă care și ea era în perioada de chimioterapie. Că eu am făcut o întrebare. Să-i povestești povestea ta. Da. Eu am făcut o întrebare medicului, că la sfârșit știi că avem acel moment în care facem întrebări și au rămas toți uimiți. Și la sfârșit a venit doamna asta, era abia, a fost operată și avea încă drenaj, nu știu cum să spun în română. Numai puțin, îi dăm un minut. Și a venit la mine și mi-a spus acum așa și a rămas foarte uimită și a folosit produsele și îmi povestea, am început să ne conectăm și uite cât de, fără să ne dăm seama cât de mult inspirăm oamenii și îi aducem viziunea asta că se pot ajuta și cu comunitatea, cu produsele, cu mediul acesta frumos. Îmi cer scuze 2 secunde să văd ce să știți că și eu când merg la diferite întâlniri și
Povestea mea tot timpul este minim o persoană care este inspirată și care zice: păi uite, și eu trec prin această perioadă și mi-ar plăcea foarte mult să-mi spui cum ai trecut tu, pentru că te văd așa zâmbitoare, te văd așa fericită, te văd așa, chiar nu-mi vine să cred că ai trecut și tu prin această perioadă. Și este foarte, foarte important ca voi să fiți pozitive, pentru că provocările de sănătate vin de fapt în viața voastră ca să vă schimbe, să vă transforme și să vă aduc o informație, o lecție. Haideți împreună să învățăm această lecție și haideți împreună să veniți alături de noi în comunitatea aceasta unde ne dezvoltăm cotidian. Cum spunea și Maria, ea este de 5 ani, eu sunt doar de 2 ani, dar transformarea se vede cotidian că noi încercăm să creștem, facem tot posibilul ca să facem lucrurile să funcționeze pentru noi, în primul rând, pentru că de fapt transformarea este în noi. Tot network-ul și toată această companie funcționează extraordinar de bine, dar depinde de noi cum o facem să funcționeze, depinde de noi ce facem pentru a crește activitatea noastră. Și frumos, foarte frumos că această comunitate și această activitate ne-a legat și putem transmite oamenilor mai departe. Maria, aș vrea doar să te întreb un lucru, dacă acum fetița merge înainte înapoi și cu siguranță te-ai înscris în această activitate când copilașul era foarte mic și abia ieșise din provocare de sănătate. Nu era ușor să fii la sesiuni, să conduci echipa, să faci lucrurile să funcționeze. În primul rând cu familia, cu fetița și într-adevăr pentru că ai un job clasic. Și cum te organizezi tu? La început era tot un haos, pentru că nu știam absolut nimic, mai ales că eu aveam și creații în handmade. Atunci era primul plan, să zic așa. Acum fac, dar am lăsat-o mai ușor pentru că am zis trebuie să prioritizez lucrurile, cum am învățat aici, să învățăm să dăm prioritate lucrurilor importante. Atunci vreau să ajung peste tot, nu reușeam și mă frustram. Și este normal că dacă noi la sfârșitul zilei vedem doar ce nu am reușit să facem și eu vedeam doar partea aia, nu vedeam claritatea asta, însă aici în toate sesiunile care le avem am învățat organizare, prioritizare și eficiență, nu? Că dacă ne organizăm, prioritizăm, dar când mă pun să fac un lucru, și mi se întâmplă și acum recunosc, de exemplu să fac acțiunile care suntem ghidate, cu tot felul de social media ne pierdem. Pare că sunt 5 minute și a trecut jumătate de oră, nu? În schimb, trebuie să fim mai eficiente, mai focalizate pe... De fapt, asta ne ajută și în viața cotidiană. Da. Pentru că și un exemplu banal, la curățenia în casă. Zic că mă apuc dintr-o cameră. După duc hainele la spălat în lavanderie și văd și acolo parcă este și asta de făcut și eu las camera. Așa se întâmplă și oriunde. Dacă ai început, faci unul și după aia te duci și pe celălalt. Așa că mi-am spus, bine, vin de la muncă, care este primul lucru important? Fetița. Să fie ea e ok, avem timpul nostru în care facem o activitate împreună. După prioritizez ce este important pe partea de afacere, fac lucrurile importante și după, dacă e să reușesc să fac și altele bine, dacă nu mai este încă o altă zi. Seara am învățat să fac și recunoștință seara, eu mă conectez bine și să o fac și seara, pentru că sunt recunoscătoare și pentru lucrurile pe care le-am făcut. Apropo de ce spuneam la început, că pe mine mă frustra mult că nu reușeam să ajung peste tot, însă acum, făcând recunoștința seara pentru toate lucrurile pe care le-am făcut și le-am trăit în acea zi, poate sunt și lucruri rele, cum se întâmplă tuturor, însă bănuiesc că toate vin cu un scop ca să ne crească, să ne schimbe și să ne redirecționeze pe drumul care trebuie. Exact. Asta este să vedem partea pozitivă, nu doar lucrurile negative. Și deja, dacă ai trecut prin tot ce ai trecut tu, deja este un semn că tu poți. Deja este un semn că tu poți să mergi mai departe, poți să faci orice. Fetelor, dacă v-ați dat seama și cele care au trecut prin astfel de provocări, dacă ne-am întoarce măcar pe o secundă înapoi, să vedem prin ce am trecut și cum am trecut, tot restul este banal.
Și adică tot restul se poate de făcut. Dar cum ar fi ca noi aici să transmitem oamenilor mai departe că este un mediu de creștere, că este un mediu de dezvoltare, că este un mediu de a face lucruri frumoase, să transmiți oamenilor lucruri frumoase. Eu cred că asta este cel mai important, Maria. Și scuze, să ajut mai târziu. Este important pentru că îți aduce sănătate, un mediu frumos, călătorii, prietenii. Băi, câte lucruri am învățat aici, deci cred că este cea mai bună decizie din viața mea, faptul că mi-am dat voie, deși eram timidă, nu mă vedeam făcând asta și nici acum am momente în care mă mai sunt un pic și eu cu moralul la pământ. Nu e că dacă suntem aici, suntem mereu, avem momente, dar e important să nu rămânem acolo. Așa că m-a ajutat enorm de mult și pe partea asta de sănătate, de prietenii, de călătorii, de dezvoltare și cred că este cea mai prețioasă uneltă pe care o avem aici, dezvoltarea noastră ca și om. Frumos, frumos, foarte frumos, Maria, și îmi place foarte mult povestea ta și eu chiar cred că tu poți face mult mai mult și poți să meriți mai mult, pentru că, așa cum zicem noi în comunitate, sunt niște pitici care ne pun cumva niște bariere, dar sunt doar pentru a ne crește, pentru a ne dezvolta și pentru a ajunge la succesul pe care îl dorim. Și fiecare din noi poate să aibă succes, să știți, fiecare din noi de fapt este suma celor 5 persoane care sunt în jurul nostru. Și cum ar fi să veniți alături de noi, să vă înconjurați de persoane puternice, ca noi, ca celelalte fete de la noi din echipă, pentru că vă puteți motiva de la oricine. Vă puteți motiva de la, suntem 7.000 de persoane, așa că sunt foarte multe personalități, foarte multe caractere de la care te poți inspira și de la care poți crește. Alege mediul potrivit pentru tine, alege mediul unde tu vrei să crești, unde tu vrei să te dezvolți și alege acea nișă care este a ta. Noi am ales sănătatea, noi am ales să fim puternice, noi am ales să transmitem asta oamenilor mai departe, noi am ales să ne construim libertatea și am ales să savorăm viața. Îți mulțumesc foarte mult, Maria, pentru povestea ta și sunt sigură că fetele se vor inspira de la noi și dacă ele nu au nevoie, vă rog frumos să transmiteți acest video mai departe, pentru că cu siguranță putem aduce valoare în foarte, foarte multe vieți. Mulțumesc, Maria! Mulțumesc eu ție, cu mare drag!